La Palatul Louvre, clicurile telefoanelor moderne nu contenesc. Se fotografiază la foc automat, mai ales în fața Giocondei. Picturile italiene atrag de la început atenția, însă pe parcurs, fiecare sală dezvăluie o lume. Sculpturi, artefacte, civilizații întregi. Secretul de la Louvre nu constă doar în artă, ci într-un întreg univers recreat. Peste 35.000 de opere, organizate în 8 departamente, fac din Louvre cel mai vizitat muzeu din lume. Locul impresionează nu doar prin fast și bogăția lucrărilor, cât și prin varietate și chiar contrast. Ai acces la antichitate și renaștere deopotrivă. De la Marele Sfinx din Tanis, ajungi la picturile lui Da Vinci sau Caravaggio. Între 8 și 10 milioane de vizitatori vin aici anual. La ieșire, o tânără în rochie roșie și iubitul ei își fac fotografii. Un alt fel de pictură, ca un arc peste timp.